În județul Satu Mare sunt peste 167 de candidați înscriși la concursul pentru director de școli. Posturi disponibile sunt 128 de directori și 58 de directori adjuncți, după cum ne-a comunicat doctorul Nastaca Pișcorean, inspector școlar la Inspectoratul Școlar Județean Satu Mare. Așadar, per total, sunt mai puțini candidați decât posturi disponibile. Pe 26 septembrie s-a terminat înscrierea pentru concursul de director și director adjunct din școli și grădinițe. La nivel național au fost depuse 9547 de dosare la concursul pentru director de școală. Anul acesta sunt normate 6329 de funcții de director și 2387 de funcții de director adjunct. Conform calendarului pentru concurs, în perioada 27-29 septembrie are loc evaluarea dosarelor de înscriere. Pe 30 septembrie se va afișa lista candidaților admiși la evaluarea dosarelor. Proba scrisă va fi pe 15 octombrie. Candidații trebuie să obțină cel puțin nota 7 pentru a participa apoi la interviu. Noile mandate vor fi preluate pe 10 ianuarie 2022.